Pacea Domnului și bine ne-am reîntâlnit. Au trecut repede zilele acestea, dar așa trece timpul în general. Important este ca să fi trecut și cu folos. Și din toată inima sper și mă rog de asemenea ca timpul acesta să fi trecut cu folos pentru noi. Îl laud pe Dumnezeu pentru faptul că suntem și în această seară împreună. Mă bucur pentru fiecare dintre dumneavoastră, cei pe care vă văd aici, în sală. Știu sigur că unii dintre dumneavoastră ne urmăriți pe internet și mă bucur și pentru prezența dumneavoastră. Tuturor vă doresc binecuvântare deplină. Mulțumesc pentru programul frumos care a fost derulat și în această seară și seara trecută de asemenea. Am omis aseară să fac lucrul acesta. Fiecare cântec, fiecare poezie a avut o contribuție aparte și cred că însemnată prin atingerea Duhului Sfânt și am fost pregătiți mai mult și mai bine pentru contactul cu cuvântul vieții, pe care, iată, îl întâlnim și în această seară. Se întâmpla în prima parte a anului 2020. Poate că vă mai amintiți. La început am auzit noi la știri că a venit din China un soi de gripă care a început să bântuie prin Italia și face ravagii pe acolo, dar Italia e departe. Și încet, încet ne-am dat seama că nu e atât de departe și că a ajuns să bată și înspre noi. Și undeva prin primăvară, martie, aprilie, dacă nu greșesc, au venit lunile acelea în care am stat închiși în ceea ce a intrat în vocabularul nostru de acum ca lockdown și toată lumea știe azi în România ce e lockdown. Și am început să simțim ceva ce cred că noi aici în România n-am simțit de multă vreme. Vulnerabilitate și teamă. Un prieten chiar îmi spunea, v-am mai spus lucrul acesta, măi, ne-am învățat cu binele, n-aveam probleme decât să ne batem capul gândindu-ne ce variantă luăm în calcul pentru vacanță, pentru concediu, în vară. În rest, totul mergea într-un oarecare ritm, dar acum eram tot mai apăsați, tot mai temători. Mi-aduc aminte de o postare pe care am regăsit-o pe mai multe pagini de Facebook, în special niște mămici pe care le cunosc, au preluat o poezie și din poezia aceea am preluat și eu câteva versuri pe care vi le prezint în această seară ca un reminder, ca o reamintire a simțămintelor apăsătoare pe care le aveam în momentele acelea de rută și chiar de frică. Citeam pe pagina unei mămici: unde să te ascund, copile, de năpasta acestei lumi, de primejdii și de boală și de oamenii nebuni? Unde este locul acela care te-ar feri mereu? Ceva mai jos în poezie spuneau versurile: eu mă simt neputincioasă în aceste împrejurări, când vin boli necunoscute, molime din 4 zări, dar sunt mamă pentru tine, prea iubitul meu Odor, și aș fi în stare să-ți dau totul, să-mi dau viața și să mor. Unde să te ascund, copile, de necazuri, de durere? Cum să-L rog pe Dumnezeu în această neputere? Parcă nu aude Domnul și nu mai aud nici sfinții și aș urla cum urlă lupii, doar să știu că s-a auzită și e lumea sănătoasă, de molimă lecuită, și aș urla cum urlă vântul printre crengile pădurii, doar să știu că așa aș pune capăt bolilor și urii. Unde să te așezi, copile? Care loc e mai dosit de păcate și de rele, pururea să fii ferit? Am citit cu emoție versurile acestea atunci
Pentru că eram și eu frământat, pentru copiii mei. Mă simțeam la rândul meu la fel de neputincios și nu știam în ce fel, dacă și cum boala ne va atinge și își va cere obolul. Dragii mei, m-am folosit de aceste versuri pentru a vă reaminti o realitate dură. Trăim într-o lume marcată de teamă. Frica marchează existența noastră pe această planetă căzută în păcat. În Sfânta Carte pe care o țin în mână, încă din Cartea Genezei, de la capitolul 3, ni se vorbește despre faptul că odată cu apariția păcatului, numai înainte, nu în ordinea inițială, cea pe care Dumnezeu o gândise și o pregătise pentru om, ci odată cu răzvrătirea omului, odată cu îndepărtarea de Dumnezeu, a apărut în trăirea omului frica. După ce a păcătuit, omul se ascunde atunci când Dumnezeu îl caută, deși până atunci întâlnirea cu Dumnezeu fusese momentul cel mai gustat, cel mai dorit al fiecărei zile. Iar acum Domnul îl caută și chiar îl strigă, unde ești? Nu că Domnul nu știa, ci căuta să-l trezească, căuta să-l motiveze. Vă spuneam de forța întrebărilor. Și omul zice, ți-am auzit glasul în grădină, dar mi-a fost frică. Și din această pagină a Genezei, în grădina Edenului, și venind mai departe prin Scriptură, găsim relatări ale temerii, ale fricii. Și foarte interesant, ca o previziune pentru timpurile pe care le trăim noi astăzi, potrivit profețiilor biblice. În Evanghelia după Luca, la capitolul 21, se vorbește despre un timp când oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care se vor întâmpla pe pământ. Trăim într-o lume marcată de frică. Am ajuns, iată, la finalul acestui serial evanghelistic. A fost frumos să stăm împreună aici în aceste serii. Sigur, sunt subiectiv, e punctul meu de vedere, e părerea mea, aveți dreptul la o altă părere și nu o să-mi zgândăriți prea mult amorul propriu și stima de sine. Dar consider că a fost frumos să stăm împreună aici. Chiar m-am bucurat alături de dumneavoastră de părtășii. M-am bucurat că v-am văzut aici. M-am bucurat alături de dumneavoastră de poezie. Și au fost poezii care chiar ne-au cercetat. Dumnezeu ne-a vorbit prin ele. Au fost cântece nemaipomenite și au atins sensibilitatea noastră lăuntrică. Ne-am bucurat de rostirea cuvântului. A fost ca o ieșire, ca o evadare din realitatea aceea dură pe care o știm zi de zi. Dar acum ne întoarcem acolo, frate pastor. A fost frumos, am ascultat cu plăcere, dar ne întoarcem la viața de zi cu zi. Și știi, așteptăm să primim o notificare sau să treacă poștașul și să lase în cutia poștală facturile la utilități. Și ne e teamă să deschidem plicul acela. Ne temem că ne-am putea îmbolnăvi de COVID. Uite, varianta asta, Omicron, acum e foarte contagioasă și zic unii specialiști că ne va atinge pe toți. Unii zic că e de bine și că va urma o slăbire a virusului, alții zic că, dimpotrivă, să ne așteptăm și la alte variante care pot să fie mai păcătoase, mai păguboase. Și ne temem, frate pastor, de ceea ce va urma? Sau poate ne temem că vom sta față în față cu niște tentative de ni se impune un vaccin pe care nu l-am vrea. Constrânși fiind pentru a ne păstra locul de muncă și prin alte mijloace și
resimțim teama. Ne temem. Ne temem. Pentru că trăim într-o lume a temerilor, trăim un timp special când temerile capătă niște conotații foarte interesante, nebănuite odinioară. Și am vorbit până acum doar de temerile noastre generale, dar avem fiecare dintre noi și temeri specifice, care pornesc de la propria realitate, de la propriile slăbiciuni, de la propriile nevoi. Dragii mei, despre teamă este și episodul biblic pe care am ales să-l studiem în această seară. Dar episodul la care ne vom raporta nu este doar despre teamă. Episodul pe care îl vom citi în Scriptură este și despre soluțiile pe care Domnul Iisus le propune pentru a depăși temerile noastre. Am să citesc în Evanghelia după Marcu, la capitolul 4, versetul din care am extras întrebarea lui Iisus pentru seara aceasta, versetul 40, care spune astfel. Apoi le-a zis: pentru ce sunteți așa de fricoși? Tot n-aveți credință? Și sigur, voi reveni și voi citi întregul pasaj ca să ne reamintim contextul, iar dacă cineva dintre cei din sală, dintre cei de pe internet, este în ipostaza de a se întâlni pentru prima dată cu acest episod, are nevoie să-l înțeleagă. Citesc de la versetul 35. În aceeași zi, seara, Iisus le-a zis ucenicilor: să trecem în partea cealaltă. După ce au dat drumul norodului, ucenicii l-au luat în corabia în care se afla și așa cum era. Împreună cu el mai erau și alte corăbi. S-a stârnit o mare furtună de vânt, care arunca valurile în corabie, așa că maică se umplea corabia. Și el dormea la cârmă pe căpătâi. Ucenicii l-au deșteptat și i-au zis: învățătorule, nu-ți pasă că pierim? El s-a sculat, a certat vântul și a zis mării: taci, fără gură. Vântul a stat și s-a făcut o liniște mare. Apoi le-a zis: pentru ce sunteți așa de fricoși, tot n-aveți credință? I-a apucat o mare frică și ziceau unii către alții: cine este acesta de-l ascultă chiar și vântul și marea? Frumos episod. Îi întâlnim aici pe ucenici și teama lor într-un context anume. Remarcăm din capul locului, e o teamă justificată. Nu e o teamă fără temei. E un episod care nu poate să nu te înspăimânte. Dar hai să vedem de ce această întrebare, oarecum cu ton de mustrare, pe care Mântuitorul le adresează acestor oameni. Chiar m-am uitat în Evanghelia după Marcu, suntem de-abia în capitolul 4, de-abia a început Evanghelia. Dar totuși, dacă ne uităm cu atenție, în cele câteva capitole care au trecut până aici, ucenicii adunați deja în școala uceniciei lângă Iisus, participă la niște experiențe nemai întâlnite, nemaipomenite. Au fost alături de Mântuitorul cu ocazia vindecării soacrei lui Petru. Și tot în primul capitol ni se spune că și alți bolnavi au fost duși acolo și puterea lui Iisus s-a exprimat în vindecarea tuturor acestor cazuri. Mai mult decât atât, dacă de ceva se temeau cei din Israel ca fiind o boală teribil de gravă, dar totodată fiind o emblemă în conștiința publică a oprobiului divin, oamenii ăștia se temeau de lepră. Și citesc aici, tot în finalul capitolului 1, despre tămăduirea unui lepros.
Și ucenicii sunt alături de Iisus și văd lucrul acesta și merg mai departe și Biblia vorbește despre vindecarea unui slăbănog. Biblia vorbește despre un om cu mâna uscată care este întâlnit de către Iisus, care este vindecat de către Iisus. Observați, vă rog, deja alături de Mântuitorul, alături de învățătorul lor, ei trecuseră prin niște momente în care au văzut o putere nemai întâlnită, care funcționa în favoarea omului, care era disponibilă omului prin Hristos, Mântuitorul. Iar acum, după o zi epuizantă, în care Iisus slujise noroadelor în vecinătatea Mării Galilei, căutând un moment de liniște, Iisus ia inițiativa și le spune: haideți să urcăm în barcă, haideți să traversăm lacul de partea cealaltă și eliberați de presiunea mulțimii care mereu are nevoi, să alocăm ceva timp pentru noi, pentru nevoile voastre, pentru liniștea noastră spirituală și căutarea de Dumnezeu. Dacă ar fi fost inițiativa ucenicilor, aș fi putut să bănuiesc o greșeală de strategie a lor. Dar Iisus este Cel care ia inițiativa. Ucenicii doar îl urmează, urcă în barca aceea, pleacă pe lac și se stârnește furtuna. Sunt speriați, deși sunt convins că la început, mai ales aceia dintre ei care fuseseră pescari, pun mâna și fac tot ceea ce se poate face într-o situație de felul acesta. Dar de-abia când dau de greu, realizează că uitaseră de Iisus. Unde e Iisus? Nu apelaseră la El. Abia în ultimă instanță apelează la El cu un ton, atenție, de culpabilizare. Voi reveni la acest aspect. N-am să stau mult asupra acestui episod de atunci și de acolo, pentru că mă interesează episodul pe care îl trăim noi astăzi, grație Harului Divin, și în episodul nostru în această seară aici putem să învățăm privind la textul pe care l-am citit. Și înțeleg câteva lucruri și le trebuie subliniate. Dumneavoastră și cu mine, noi, trăim o viață caracterizată de prezența furtunilor, care vin adesea pe neașteptate. Și dacă vreți, descifrați fiecare dintre dumneavoastră metafora aceasta a furtunilor așa cum știți cel mai bine, așa cum le-ați regăsit și cum le-ați întâlnit în viața dumneavoastră. Privind în sală, așa întâmplător și fără să o pregătesc de acasă, am văzut câteva fețe ale celor care, poate mai timpuriu decât mine, au rămas orfani de tată. Și am trăit o viață cu furtuna noastră, exprimată așa. Alții poartă niște poveri care înseamnă niște boli, care înseamnă tot felul de lucruri, dar trăim o viață în care furtunile sunt prezente. Asta este realitatea existenței în lumea păcatului. Doar Adam și Eva, în perioada de dinaintea căderii în păcat, deși cu spectrul ispitirii, să nu uităm, au trăit într-o lume pe care o considerăm perfectă. Ei n-au avut necazuri. Pentru noi, viața înseamnă din capul locului luptă, înseamnă confruntare cu necazul, înseamnă confruntare cu neajunsul. Și nu de puține ori, aceste neajunsuri vin din senin. Așa cum s-a iscat dintr-o dată și furtuna aceea pe lacul Galilei, fără preaviz, dintr-o dată, așa ca o lovitură de baros, în urma unui consult oarecare, îți spune medicul: vezi că această analiză vorbește despre o boală cruntă și despre o perioadă grea care va urma în viața ta. Așa, din senin, ești chemat în biroul șefului și cu multă politețe și fiind înviat, evident, la o cafea, ți se spune: se fac niște reduceri de personal. Știi? Nu mai avem nevoie de serviciile tale, ai fost un angajat excelent, dar de mâine, la revedere. Așa, din senin,
ca o lovitură care te năucește și te face knockout. Afli despre aventura pe care partenerul tău de viață o are. Și iată, furtuni și furtuni, necazuri și poveri pe care le purtăm într-un fel sau altul fiecare dintre noi. Atenție, vreau să spun, aceste furtuni, aceste poveri nu sunt un semn al disgrației divine. Nu ne bate Dumnezeu pentru ceva, nu ne-a abandonat Dumnezeu într-un fel sau altul. Câteodată aș spune chiar că atunci când loviturile sunt mai puternice, e un semn onorabil de încredere din partea lui Dumnezeu. Gândiți-vă la episodul Iov, voi mai reveni la el. Gândiți-vă la onoarea pe care o face Dumnezeu acestui om când spune, am atât de mare încredere în el, încât, uite, sunt dispus să ți-l las în spațiul ăsta, să-l lovești și să-l încerci. Faptul că experimentăm necazuri, faptul că vin lovituri, nu e un semn că Dumnezeu ne-a abandonat, nu e un semn că Dumnezeu a plecat de lângă noi, poate chiar să fie un semn care are încredere în noi, că putem să fim credincioși chiar și în ocazii în care celor mai mulți li s-ar tăia picioarele. Un al doilea lucru pe care îl înțeleg privind la episodul pe care l-am citit în Scriptură, un răspuns firesc, natural, în fața furtunilor care dau năvală peste noi, este teama. Dar teama, atunci când nu i-o predăm Domnului ca El să o controleze, că noi nu putem, când nu-i predăm Domnului poverile acestea ale noastre, teama poate să conducă la necredință, adică la neîncredere în Dumnezeu, la neîncredere în dragostea sa și grija sa pentru noi. Și cel mai simplu în aceste momente este să-L învinovățim pe El, pe Dumnezeu. V-ați regăsit vreodată în expresia ucenicilor, Doamne, nu-ți pasă? Copilul meu s-a îmbolnăvit. Lumina ochilor mei, doar ipotetic, să stai față în față cu un asemenea caz și e apăsător. Doamne, nu-ți pasă? Mama e așa de bolnavă că nici nu mai poate să se dea singură jos din pat. Doamne, unde ești? De ce se întâmplă așa ceva? Nu-ți pasă? Căsnicia, Doamne, mi se destramă, mai atârnă într-un fir de ață. Unde ești? Nu-ți pasă? Nu mai am un ban în buzunar și aștept, cum ziceam mai devreme, facturile. Unde ești, Doamne? De mine ai uitat cu totul? Sunt singur. Toți au uitat de mine. Chiar și cei care la biserică îmi spun, frate sau soră, unde ești, Doamne? Nu-ți pasă? Nu e așa că e la îndemână să-L culpabilizezi, să-L învinovățești pe Dumnezeu atunci când lași ca frica, teama să se dezvolte în sufletul tău? Cunoașteți cu toții, e o poezie frumoasă pe care a scris-o cineva, Urme de pași pe nisip, cineva care trecuse printr-o experiență similară, care trecuse prin niște greutăți și care simțea așa o nemulțumire față de Domnul, parcă se simțea abandonat. Și persoana aceasta a visat într-o noapte și se făcea că mergea pe lângă malul mării, pe nisip, și erau acolo urmele pașilor săi. În imaginea aleasă de noi se vede doar o singură urmă, dar în visul său erau două perechi de urme, pentru că erau urmele lui Iisus și erau urmele lui. Și privind, omul avea bucuria oarecum să vadă că nu fusese singur, dar ceva îl nedumerea și îl strângea de suflet. Și anume constata că tocmai în momentele în care viața îi fusese mai amară, în care îi fusese mai greu,
Rămânea un singur set de urme. Nu mai erau două. Și ofuscat, supărat, strigă la Domnul și îi spune: Doamne, chiar atunci când mi-a fost mai greu, atunci ai plecat de lângă mine? Atunci m-ai lăsat singur? De ce rămâne o singură pereche de urme? Unde erai în momentele acelea? Și Iisus îi spune, în îmbrățișarea caldă a dragostei sale: dragul meu, când vezi un singur set de urme, să știi că acelea nu sunt ale tale. Acelea sunt urmele mele, pentru că în momentele respective erai în brațele mele. Te purtam pe brațe. Vedeți, când teama dă naștere în sufletul nostru necredinței, ne vine să ne luăm de Domnul și să-i reproșăm: m-ai uitat, m-ai lăsat singur, unde ai fost când am avut cea mai mare nevoie de tine? Soluția mea pentru o viață bună este aceasta: să nu fie probleme, să nu fie furtuni, să nu fie necazuri. Dar soluția aceasta nu este funcțională în lumea păcatului. În schimb, Dumnezeu are o altă soluție. Și soluția Lui este următoarea: sunt alături de tine în probleme. Vor fi probleme, vor fi apăsări, vor fi necazuri de un fel sau altul, vor fi lupte, dar nu ești singur, îți sunt aproape. Dragii mei, în seara aceasta încheiem acest ciclu de prezentări și ne vom întoarce acasă, la serviciu, la luptele noastre de zi cu zi, dar nu ne vom întoarce ca unii care merg singuri, confruntându-se cu dușmani care îi vor depăși, ci ne vom întoarce ca unii care știm că Domnul va merge cu noi. Și când Domnul este lângă noi, cine ar putea să ne stea împotrivă? Tocmai am făcut o referință la un text biblic pe care mi-am propus să-l citesc. Multe alte texte vreau să vi le citesc în seara aceasta, pentru că mai mult ca oricând în seara aceasta aș vrea să auziți declarațiile directe ale Domnului care ne vorbesc. Vă citesc acum în Roman, capitolul 8, versetul 31. Deci ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? Spunea cineva: alături de Dumnezeu, tu ești mereu majoritatea. Alături de Dumnezeu ești întotdeauna mai puternic. Alături de Dumnezeu ai mereu toate răspunsurile și toate soluțiile. Mi-a rămas pe suflet un verset care pentru mine personal a însemnat și înseamnă mult. Când am absolvit Institutul Teologic, din partea unui prieten, care acum îmi este și coleg, el era pastor înaintea mea, am primit un frumos tablou pe care l-a pregătit el însuși și era trecută și o dedicație biblică. Ioan 16, cu 33. Sunt cuvintele Domnului Iisus. V-am spus aceste lucruri ca să aveți pace în mine. În lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți. Eu am biruit lumea. Cât de frumos ne vorbește Dumnezeu, dragii mei! Și gândurile acestea ale Lui de bine și de disponibilitate sunt mereu la îndemâna noastră. Rămâne doar să ne facem timp, să le căutăm în carte, să le primim cu spirit de rugăciune și cu disponibilitate de a crede. Pentru că aici aceasta este soluția pe care Iisus o propune. Dacă nu dezvolți credință, te vei ofili de teamă. Dacă nu dezvolți încredere în Dumnezeu, fricile acestei lumi, într-un fel sau altul, îți vor zugruma existența, făcând-o cenușie și nefericită. Uneori, temerile noastre vin în zona experienței noastre spirituale și nu numai, dar îmi place în contextul acesta să reamintesc, nu mai deschid Biblia, puteți să verificați, așa va fi cum vă spun,
În Filipeni 4:13, atât de frumos spune apostolul: pot totul în Hristos care mă întărește. Și mă gândesc la unii dintre voi, cei de acasă, și mă gândesc la unii dintre voi, cei de aici, care în aceste seri ați simțit o cercetare și ați simțit o chemare și ați simțit un îndemn de a face ceva pentru Dumnezeu, de a lua o decizie pentru a materializa relația voastră cu Domnul. Oare voi putea? Oare nu mă voi tăia ca maioneza între timp? Oare nu vor fi niște factori perturbatori care vor împiedica decizia mea de a-mi predea viața Domnului? Dacă rămâi în Hristos, ce spune Pavel? Poți totul. Ce gânduri încurajatoare, ce cuvinte calde, câtă seninătate și pace capeți în momentele în care știi că poți în Hristos să trăiești în felul acesta. Și da, dumneavoastră și eu putem să trăim astfel dacă cerem de la Dumnezeu să ne crească și să ne întărească în credință. Pasajele biblice frumoase sunt atât de multe, încât chiar și în aceste momente, aici, în direct cu dumneavoastră, jonglez prin ele, pentru că n-am să citesc tot ce mi-am notat pe foaie, dar încă unele vi le voi prezenta. Iată, Evrei 13, versetele 5 și 6, sunt deosebite și merită să fie auzite de noi. Vorbește despre iubirea de bani în context apostolul și sigur câteodată justificăm iubirea de bani cu nevoi pe care zicem că ar trebui să le acoperim. Dă un sfat și apoi vine făgăduința, apostolul, să nu fiți iubitori de bani, mulțumiți-vă cu ce aveți, căci El însuși a zis: nici de cum n-am să te las, cu niciun chip nu te voi părăsi. Așa că putem zice plin de încredere: Domnul este ajutorul meu, nu mă voi teme. Ce mi-ar putea face omul? Preocupări spirituale, preocupări materiale, lupte cu ispita, lupte cu nevoile familiei, lupte la serviciu și peste tot, pe orice plan ai izbateri. În orice ramură a existenței tale ai fi încercat. Cuvântul lui Dumnezeu are încurajare, cuvântul lui Dumnezeu are soluție, cuvântul lui Dumnezeu vine și aduce lumină și bine, doar să-i fii deschis, doar să-i fii dispus, doar să fii doritor să accepti ceea ce spune. N-aveam cum să ratez Evanghelia după Matei, unde cunoașteți prea bine cuvintele din capitolul 6. De aceea vă spun, zicea Iisus, nu vă îngrijorați de viața voastră, gândindu-vă ce veți mânca sau ce veți bea. Nici de trupul vostru, gândindu-vă cu ce vă veți îmbrăca. Oare nu este viața mai mult decât hrana și trupul, mai mult decât îmbrăcămintea? Uitați-vă la păsările cerului. Ele nici nu seamănă, nici nu seceră și nici nu strâng nimic în grânare și totuși Tatăl vostru cel ceresc le hrănește. Oare nu sunteți voi cu mult mai de preț decât ele? Credem noi în aceste cuvinte sau doar le citim așa într-un demers cultic, religios, golit de semnificație? Credem cuvintele acestea? De ce vă îngrijorați de îmbrăcăminte? Uitați-vă cu băgare de seamă cum cresc câinii de pe câmp, ei nici nu torc, nici nu țes. Totuși vă spun că nici chiar Solomon, în toată slava lui, nu s-a îmbrăcat ca unul din ei. Așa că dacă astfel îmbracă Dumnezeu iarba de pe câmp, care astăzi este, dar mâine va fi aruncată în cuptor, nu vă va îmbrăca El cu mult mai mult pe voi, puțin credincioșilor? Ce se va mai întâmpla, frate pastor? Ce va fi cu jobul meu? Dacă anumite măsuri se vor lua, habar n-am. Ce va fi cu jobul tău? Nu știu ce va fi cu al meu. Nu știm niciunul în dreptul nostru foarte multe, dar aminte în dreptul altora. Dar avem ceva ce știm. Știm că Dumnezeu vrea să fie lângă noi și știm că prezența sa lângă noi
va satisface și va împlini nevoile noastre de bază. Pentru că Tatăl nostru Ceresc este un Părinte iubitor care nu pleacă niciodată de lângă ai săi. Mai citesc în acest context încă o declarație biblică grozavă, chiar ultimele cuvinte pe care Matei le păstrează în Evanghelia sa. La înălțare, Mântuitorul le-a dat ucenicilor o poruncă, le-a dat o sarcină de îndeplinit, iar apoi le spune: și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Dragii mei, Dumnezeu are un mesaj pentru noi în seara aceasta, iar mesajul Lui este acesta: să nu vă temeți de viitor. Încredințați-vă în mâna Domnului. Asigurați-vă că în barca vieții voastre l-ați luat pe Iisus. Și asigurați-vă că nu uitați de El acolo și că apelați la El, nu doar ca o ultimă soluție. Citeam o povestire despre doi prieteni, erau prieteni și fuseseră colegi în tinerețe, s-au reîntâlnit după mulți ani și au povestit despre ei, despre alții, au ajuns să vorbească despre o terță persoană și unul care era mai informat spunea: vai, el nu duce bine deloc, e foarte bolnav, e într-o situație așa, trebuie să ne rugăm pentru el. Și celălalt a replicat: chiar așa de grav e? Că atunci ne rugăm, când omul e grav, nu mai ai ce face, până atunci o dregem noi cumva. Ultima soluție e Domnul. Nu neg faptul că pot să apelez la Dumnezeu ca ultimă soluție, dar de ce n-am apelat la Dumnezeu ca o primă soluție? Să nu vă temeți de viitor. Ce vă spun eu acum? Vă spun că dacă aveți credință, veți merge înainte pe un covor roșu? N-am spus asta. Nu pot să spun asta, pentru că Biblia nu spune așa ceva. Credința nu înseamnă că vei ocoli cuptorul cu foc, ci înseamnă că Domnul îți va fi alături în el și poate chiar vei trăi. În Daniel 3, cei 3 tineri manifestă cea mai frumoasă credință pe care o văd la niște muritori de rând. Dumnezeul nostru poate să ne scoată din mâna ta, împărate, și chiar dacă nu o va face, credința nu impune lui Dumnezeu să acționeze după planurile mele, după preferințele mele. Credința întotdeauna stă în supunere înaintea lui Dumnezeu și spune: Doamne, facă-se voia ta, dacă se poate, îndepărtează de la mine, dar facă-se nu cum vreau eu, ci cum vrei tu. Credința nu înseamnă că nu te așteaptă groapa cu lei, ci că Domnul poate, dacă e în planul său, să închidă gura leilor acelora. Credința, mă leg de unele lucruri spuse ieri în predicile care au fost, credința te poate conduce spre Patmos, în exil, sau spre Roma, unde vei fi răstignit într-o poziție mai aparte, pentru că așa ai ales tu. Nu întotdeauna credința te conduce la un happy end imediat. Suntem grabnici și ne place să citim în Evrei, la capitolul 11, o mulțime de persoane nemaipomenite apar aici și situații deosebite sunt prezentate aici. Dar hai să citim și spre final, de la versetul 36, unde apar anonimii, care nu înseamnă mai puțin în ochii lui Dumnezeu decât strălucitorii care au fost înainte. Auziți, alții au suferit batjocuri, bătăi, lanțuri și închisoare. Au fost uciși cu pietre, tăiați în două cu fierăstrăul, chinuiți. Au murit uciși de sabie. Au pribegit îmbrăcați cu cojoace și în piei de capre, lipsiți de toate, prigoniți, munciți. Ei, de care lumea nu era vrednică, au rătăcit prin pustiuri, prin munți, prin peșteri și prin crăpăturile pământului. Nu întotdeauna credința te conduce la un happy end imediat, dar credința te face să rămâi lângă Domnul, biruitor pe termen lung. Și asta este tot ce contează.
L-am pomenit în trecere pe Iov și nu pot să mă rabd să nu vă citesc experiența lui, trăirea lui, exprimarea lui e prea frumoasă, prea înălțătoare, prea binevenită pentru noi. Iov 19, de la versetul 25, în culmea apăsărilor și durerilor sale, strigă, dar strigă cu încredere și spune așa: știu că răscumpărătorul meu este viu și că se va ridica la urmă pe pământ. Chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu voi mai avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Îl voi vedea și îmi va fi binevoitor. Ochii mei îl vor vedea și numai altuia. Au cântat atât de frumos băieții la instrument. Când vom vedea pe nori fața lui Hristos, necazul greu de aici, îl vom uita. Atunci când vorbim despre credință, trebuie să vedem finalitatea ei dincolo de furtună. Realitatea vieții este că viața presupune furtuni. Dar poți să treci prin aceste furtuni avându-L pe Hristos în barcă sau poți să treci prin aceste furtuni fără să-L ai pe Hristos în barcă. Doar aceste două categorii de oameni există. Și din capul locului trebuie să știm că e mai bine să-L avem pe Hristos cu noi. Pentru că planurile lui Dumnezeu pentru noi sunt bune. Vă amintiți declarația din Ieremia 29:11? Eu știu planurile pe care le am pentru voi. Planuri să vă dau pace și împlinire. Nu planuri care vizează răul vostru, dimpotrivă. Citesc întotdeauna cu plăcere și este ultimul pasaj biblic pe care vi-l citesc. Citesc întotdeauna cu plăcere, spuneam, declarațiile apostolului Pavel în 2 Timotei. Sunt ultimele gânduri pe care le scrie. Simt o simpatie deosebită față de aceste epistole, pentru că mi-l imaginez pe Pavel stând față în față cu momentul final al existenței sale, cu momentul execuției și cu atâta seninătate, cu suflet de biruitor, scrie. Și îi scrie ucenicului său. Vă citesc în 2 Timotei, mai întâi, capitolul 1, capitolul 1, versetul 12. Și din pricina aceasta sufăr aceste lucruri, dar nu mi-e rușine, căci știu în cine am crezut. Nu există biruință mai mare a vieții decât ca, la un moment dat, atunci când ajungi la capăt, să poți, făcând bilanțul, să zici: Domnule, am meritat. Știu în cine am crezut. Am mers pe drumul reușitei. Și revine Pavel și spune în capitolul 4: eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii, pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Iată ce se întâmplă mai departe. Încheiem acest ciclu de prezentări evanghelistice. Slavă lui Dumnezeu pentru ce a fost bun în ele. Și slavă lui Dumnezeu pentru că ceva mult mai bun încă este disponibil pentru noi, fiindcă El e gata să meargă mai departe cu noi. Nu pe un covor roșu, nu pe un pat de flori, cum se zicea odinioară într-o expresie bine cunoscută, dar Domnul merge alături de noi și ne conduce spre o cunună a biruinței, pe care unii o vor primi fiind în viață la revenirea sa, pentru care alții vor fi chemați de la odihnă ca să se împărtășească de aceeași bucurie de a-L vedea pe Hristos venind pe norii cerului și a căpăta cununa aceasta. Domnul pregătește pentru noi cununa, într-acolo vrea să ne conducă.
Aș vrea să vă spun o povestire care este așezată pe tradiția creștină confirmată. Sigur, e o legendă, dar pe care tradiția creștină o promovează. Undeva prin secolul IV, dacă nu greșesc, un împărat roman era foarte pornit împotriva creștinilor și în mod special îi viza pe aceia care erau deja parte a armatei sale ca legionari. Și în zona Armeniei se întâmpla, prin Asia Mică, într-o garnizoană care era acolo, conducătorul provinciei, guvernatorul, a făcut o selecție și căutând să-i descurajeze pe oameni ca să nu mai creadă în Hristos, a găsit 40 de soldați care erau creștini și a încercat să-i frângă pe aceștia, să-i facă să renege credința lor. Și, sigur, sunt diferite mijloace prin care poți să faci asta. Au fost amenințați, li s-au promis daruri, au fost bătuți, au fost puși în carceră. Vreo săptămână, 10 zile i-au tot chinuit în felul acesta, până când, văzând îndărătnicia lor de a renunța la crezul lor, așa erau catalogați, a venit sentința finală. Vor fi executați, vor fi trimiși la moarte. Am găsit o imagine care ilustrează modul în care Biserica creștină a recepționat în arta ei martirajul celor 40 de soldați. Se spune că era o vreme rece, o vreme friguroasă și au fost dezbrăcați. Aici, din respect, sunt îmbrăcați sumar. Au fost dezbrăcați și duși la marginea unui lac, unii spun cu apă foarte rece, alții spun chiar că era înghețat lacul respectiv și au fost lăsați acolo, spunându-li se, dacă vă deziceți de Hristos, dacă renunțați la religia creștină, sunteți bineveniți pe mal aici. Au și pregătit acolo niște focuri, au pregătit niște blănuri în care să îi cuprindă, au pregătit băuturi calde și tot ce trebuie. Și spune povestea creștină că oamenii aceștia s-au strâns unul lângă altul acolo pe apa înghețată a lacului și, suferind evident de fric, se încurajau unul pe celălalt și au început să cânte. 40 de martiri sunt gata să-și predea viața lui Hristos. Și Hristos le-a pregătit fiecăruia o cunună. Și cei de pe mal, din când în când, îi mai strigau, haideți, veniți! Unii îi strigau cu bune intenții, vineau foștilor camarazi, ar fi vrut să-i vadă scăpați de acolo și luptau și cu această ispită și cu această tentație și se încurajau unul pe celălalt, cântând mai departe cântecul lor, alcătuit acolo, ad hoc. 40 de martiri sunt gata să-și dea viața pentru Hristos și Hristos a pregătit pentru ei 40 de cununi ale biruinței. Și au trecut orele și a fost tot mai greu și spre dimineață, unul dintre ei, spune tradiția, n-a mai rezistat. S-a rupt de lângă ceilalți, a mers pe mal și s-a dus să se salveze. Dar unul dintre soldații care de pe mal, alături de ceilalți colegi care trebuiau să supravegheze acest supliciu, privea, a avut o revelație. Și a văzut cum pe lac erau cei care cântau acum un alt cântec. 39 de martiri sunt gata să-și dea viața pentru Hristos. Și Hristos a pregătit pentru ei 39 de cununi ale biruinței. Iar cel de pe mal, soldatul, fostul camarad, privind cu o sensibilitate mai aparte, evident, a văzut așa ca într-o viziune niște cununi care veneau și se coborau asupra capetelor celor care rămăseseră credincioși, iar una se învârtea în gol, pentru că al 40-lea plecase de acolo. Și-a dat jos haina, s-a dezbrăcat și a mers pe gheață lângă ceilalți. Și s-a auzit iarăși cântecul de la început. 40 de martiri își dau astăzi viața pentru Hristos și Hristos a pregătit pentru ei cununa. Dragii mei, poate că într-un fel, în sufletul dumneavoastră, cu ochii credinței, puteți să vedeți că sunt niște cununi aici,
care își caută proprietarii de drept, care vor să se așeze pe niște capete. Unii dintre noi am încheiat cândva legământ cu Dumnezeu. Atenție, să ne asigurăm că ne păstrăm cununa până la capăt și că nu cedăm la un moment dat, ar fi atât de trist. M-am bucurat de momentul de aseară și de faptul că unii dintre cei nebotezați ați exprimat o disponibilitate pentru Domnul. Voi reveni personal la fiecare dintre voi, dacă Domnul ne ajută, dacă dorința voastră este reală, dacă pregătirea se va derula în timp. În această primă jumătate a anului, până în iunie, am vrea să pregătim un botez. Dar în seara aceasta, în mod special, vreau să vă vorbesc dumneavoastră, celor care ne urmăriți pe internet, care n-ați putut să fiți aici împreună cu noi, dar vă asigur, Domnul a putut să fie acolo, împreună cu dumneavoastră. Dacă ați avut șansa cândva să vă predați viața lui Iisus, asigurați-vă că păstrați cununa. Nu știu nici pentru dumneavoastră ce va însemna ziua de mâine. Nu știu cu ce lupte vă veți confrunta în perioada următoare, dar știu că nu sunteți singuri dacă alegeți ca în barcă să-L aveți pe Iisus și dacă alegeți să-L apelați pe El. Rămâneți credincioși. Iar unii dintre cei care ne urmăriți, poate că nu v-ați predat încă Domnului. Dragii noștri, faceți-o. Acolo în camera în care stați urmărindu-ne, e o cunună care caută și vrea să se așeze asupra unui cap credincios. De ce n-ar fi acesta chiar capul tău? Spune-i Domnului: Doamne, vreau să primesc cununa. Și spune-ne și nouă lucrul acesta. Scrie pe internet, în comentarii sau unde vrei, prin asta îi vei încuraja și pe alții. Iar poate că văzând scrisul tău, vom găsi variante prin ce aflați aproape de tine, să comunicăm și să te ajutăm să faci ce-i de făcut mai departe. Dragii mei, încheiem aici. A fost frumos, îi mulțumim lui Dumnezeu și mergem mai departe cu credință. Să nu vă temeți de viitor. Asigurați-vă că îl aveți pe Iisus Hristos în barcă și alături de El, în credință, prin lupte, prin bucurii, prin necazuri și prin reușite, să mergem păstrând cununa, căutând cununa și așteptând momentul în care, curând, îl vom vedea, pentru că aceasta este făgăduința pe care El ne-a făcut-o. Să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus: eu mă duc să vă pregătesc un loc și după ce îl voi pregăti, mă voi întoarce să vă iau cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Amin. Vino, Doamne Iisuse. Vă invit din nou la rugăciune și pentru aceasta apelez la bunăvoința dumneavoastră de a vă ridica în picioare. Te lăudăm, Tată Sfânt, și îți mulțumim în numele Domnului Iisus pentru dragostea Ta, pentru harul Tău, pentru viața pe care vrei să ne oferi fiecăruia, o viață veșnică prin Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos. Vrem să-ți mulțumim pentru programul pe care prin harul Tău am putut să-l derulăm. Vrem să-ți mulțumim pentru oamenii Tăi care au fost prezenți aici, în sala aceasta și în fața ecranelor, și pentru toți aceștia cerem binecuvântare deplină. Doamne, ajută-ne pe fiecare dintre noi pe calea vieții, în luptele pe care le purtăm. Ajută-ne atunci când ne este cel mai greu să Te vedem prin ochii credinței și să ne dăm seama că nici de cum nu suntem singuri, ci că ne porți pe brațele Tale. Și prin aceasta întărește-ne, în așa fel încât niciodată, pe niciunul dintre noi, frica să nu ne demobilizeze, să nu ne îndepărteze de Tine. Ajută-ne ca în credință să mergem înainte, căutând cununa pe care Tu ne-ai pregătit-o și pe care vrem, într-un ceas binecuvântat, să putem să o punem la picioarele Tale, pentru că nu este cununa meritelor noastre, ci este cununa meritelor Tale care ne salvează. Rămâi, Doamne, cu noi toți, cu cei de aici, cu cei de acasă, cu cei din fața ecranelor, și binecuvântarea Ta să ne fie deplină tuturor. În numele Domnului Iisus Te-am rugat și îți mulțumim că ne asculți. Amin.